Și bine v-am regăsit la al doilea episod de pe această serie cu, noul meu cont de Brawl. Sunt brawlerii mei, 6 brawleri, da. Și mai lipsesc mulți pe care trebuie să fac chestii. Da. Și astăzi jucăm un big game. Hai să vedem dacă picăm big game sau nu picăm big game. Niciodată n-a picat big game bossul, deci să nu vă faceți speranțe, deci vorbesc slow motion. O să fie greu să-l batem, mai ales că era să așteptăm mult pe bușuri. Așa am mai dat de un Shelly. Doar pe bușuri stătea! Bine, încă nu am apărut, să vă imaginați. Oh, așa dat ultima dată. 70 de viață. 70. Nu cred că putem bate, pentru că... De ce a pus și tufele? Trebuia ca big game-ul să se facă în tufe, pentru că asta e rostul. Se bate big game-ul. Basta în lemn. Nu. N-am făcut să dau ultimul hit pentru ultima dată. Nu putem să batem cu 53 viață, nu putem să batem. Nu. Există speranță, nu. Nu există nicio speranță. Poate într-o zi sau în acest episod, poate picăm big game. Nu putem să urcăm. Deci ne-am dus. Ai câștigat de game-ul. Da. E bine că nu ne scade trofeul pe ăsta. Să-mi bag cu bol. Hai că rămân în Shelly. Bun, poate cu și mega big game. Bossul, pardon. Zic big game. Yes! Nice! Norocul vostru! Aoleu, ce urât de... Stați chill! Eu am să fug pentru că... Bum! Și am să mă bat și cu piticoții. Dar mai mult am să fug. Aoleu, dai bui! Headshot! Toma 75! Dați mă, singură. Am rupt-o. De ce ești șmecher, mă? De ce ești șmecher, bum? Uitați că cam trageți. Cine vine, mă? Cine vine? Hai tu! Hai că vă distrug eu toate tufele să nu mai aveți de unde să vă luați heal. Și apoi vedeți voi, băieți. Vă distrug. Bun! Eu mai stai cu minte, copilaș. Și după să dăm 1 contra 1. Aoleu! Nu mai am multă viață. Nu pot să cred. Am picat și eu pe prima dată și nu mai am multă viață. Să nu vă prind. 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8,
Mai supraviețuie puțin. 6, 5, 4. Am câștigat. Da. Victorie! Nice, easy, man. Tu glumești. Avem și 10 gemuri. De noroc. De ciubuc. 20. Great Cold. Acum să văd ce quest-uri mai am. Stai. Am multe. Multe quest-uri. Așa mai vii de acasă. Și ultimul pe Big Game. Bun, băieți, să fie cu noroc, să nu fie cu noroc. Haideți să vedem dacă pe chiar Big Game cu... Aoleu, bun. Hai să cheamă și Tomar. Una mi-a dat! Cred că mulți vreți să ziceți în comentarii ce cu vocea mea, dar eu nu vreau să mi se audă vocea normală și de-aia pun să mi se audă așa. Și ăsta îl fac și doar până când bate game-ul sau până când apucăm sau până când trece timpul. Și până atunci mai share, da. Deci ne revenim. Revenim, mai are 10 viață bossul, deci faceți-vă speranțe că să-l bate. Oricum îl batem, deci. Hey, Big Game, boom! Ia să nu mai stai în tuză. Ce zici? Da! Victorie! Și cam atât și cu acest episod. Noi ne revenim data viitoare. Pa, pa!